Alesule din ceata arhiereilor, Sfinte Mare Mucenice, Haralambie, dorind a-ți aduce cântări de laudă, simțindu-mă nevrednic, și cu împuținarea graiului omenesc, Tu care porți nume întocmai cu darul dat de la Preaputernicul Dumnezeu, a fi luminător de bucurie, luminează-mi cugetul și dă putere graiului meu, ca într-o bucurie să-ți cântzie. Bucură-te, Sfinte Haralambie, Mare Mucenice a lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Haralambie, Mare Mucenice a lui Hristos. A cinsti căruntețile Tale cele adânci și sfinte, bine este, deoarece într-o vechimea vârstei și a sfințeniei Tale Te-ai arătat viteaz răbdător tuturor chinurilor ce ai suferit de la păgâni. Tu ai înmulțit ceata mucenicilor, Tu ai adăugat numărul apostolilor și al propovăduitorilor lui Iisus Hristos. Ție, dar, se cuvine după vrednicie să-ți cânte toți ortodoxi și creștini unele ca acestea. Bucură-te, vrednicule și bunule între arhierei Haralambie, bucură-te, Cel ce ai sfințit și ai cinstit bătrânețile, bucură-te, podoaba arhiereilor și luminătorul cetății Magneziei, bucură-te, învățătorul cuvântului lui Dumnezeu spre calea mântuirii, bucură-te, povățuitorul cel bun, care ai arătat păgânilor calea mântuirii, bucură-te, strălucitorul cel drept, care ai îndemnat la credință duhurile tiranilor, bucură-te, mucenice, cel ce a dus la credința adevărată pe cei necredincioși, bucură-te, cel ce a dus la pocăință sufletească pe cei păcătoși. Bucură-te, următor al apostolilor și al prorocilor celor luminați de Duhul Sfânt. Bucură-te, purtătorule de chinuri Haralambie, care ai dat sfaturi bune prin cuvânt. Bucură-te că Tu ai îndepărtat rătăcirile păgânilor. Bucură-te că Tu ai luminat nedumerirea credincioșilor. Bucură-te, Sfinte Haralambie, Mare Mucenice a lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Haralambie, Mare Mucenice a lui Hristos. Văzând, Sfinte Mucenice Haralambie, că prin chinurile Tale ai dobândit viața, cea cerească și veșnică, de la viața cea vremelnică,
văzând că Tu ai primit cu bucurie de la Stăpânul lumii dreapta credință, să o împarți la cei ascultători cuvintelor lui Hristos, s-au îndemnat binecredincioșii a-ți aduce Ție laudă de mulțumire și a cânta lui Dumnezeu într-un glas. Aliluia! Glăsuim popoarele că Tu ești luminat prin puterea dumnezeiască cu lumina cunoștinței adevărului. Au cunoscut totodată că și faptele Tale cele sufletești sunt spre mântuirea neamului omenesc, pentru că ai stat ca un adevărat ostaș mărturisitor al lui Hristos și propovăduitor al învățăturii Sale. De aceea, ca pe o piatră neclintită a credinței, arătându-Te binecredincioșilor, au venit a cânta Ție aceste cântări. Bucură-te, răbdătorule de chinuri, ce ai suferit de la păgâni! Bucură-te, mângâietorule, că prin răbdarea Ta ai făcut între ei minuni! Bucură-te, Cel ce Te-ai chinuit pentru dragostea lui Hristos! Bucură-te, Cel ce Te-ai jertfit în lume ca un adevărat credincios! Bucură-te, moștenitorul vieții cele veșnice! Bucură-te, propovăduitorul credinței, bunule mucenice! Bucură-te că prin pedeapsa trupului ai dobândit fericirea raiului! Bucură-te că prin smerenia sufletului ai biruit osânda iadului! Bucură-te, Cel ce ai suferit pe trupul Tău piroanele păgânilor! Bucură-te, Cel ce prin răbdarea Ta ai dobândit pocăința oamenilor! Bucură-te, Cel ce Te-ai arătat biruitor vrăjmașilor! Bucură-te, Cel ce prin minunile Tale ai adus veselie credincioșilor! Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos! Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos! De înțelegerea dumnezeirii sufletul Tău fiind luminat, ca un adevărat viteaz al Mântuitorului Hristos ai stat, pentru că ai răspuns închinătorului de idoli Lucian Igemonul, că Tu asculți numai de dreptele și mântuitoarele porunci ale Împăratului Hristos, iar nu de idolii cei fără de suflet, care duc poporul la pierzare. Pentru aceea, binecredincioșii au venit cu îndoită umilință, cântând împreună cu Tine lui Dumnezeu. Aliluia!
ieși în glas de bucurie din gura creștinilor, când au văzut că nu ți s-a întâmplat nicio durere trupească, prin despuierea trupului tău ce ai suferit de la cel tiran, au adeverit totodată că scăparea și izbăvirea ta este venită prin puterea Mântuitorului lumii, pentru că în numele Său ai suferit acele pedepse fără vreo vătămare. Pentru aceea binecredincioșii cu mirință aduc ție aceste cântări. Bucură-te Cel ce prin puterea dumnezeiască ai depărtat durerea trupească. Bucură-te Cel ce ai biruit pe tiranii care au îndrăznit să te chinuiască. Bucură-te că tu ai primit în loc de odihnă chinurile celor ce te chinuiau. Bucură-te, logodnicul tuturor mucenicilor. Bucură-te, vorbitorule cu îngerii și prieten al apostolilor. Bucură-te, Cel ce ai înălțat crucea credincioșilor. Bucură-te, Cel ce ai luminat cugetul păcătoșilor. Bucură-te, stâlpul cel tare pe care s-a sprijinit credința. Bucură-te, pomul cel plin de rod prin care s-a dobândit credința. Bucură-te, izbăvitorule de ciumă și de foamete, bucură-te, tămăduitorule de răni și de boli. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos. Zicând ostașii și toți slujitorii ghemonului către mai mari poporului, că Tu ai dorit mai mult necinstea osârbiei în loc de cinste, iar cârligile cu care ei te chinuiau s-au tocit cu totul și nu mai au zgâriat trupul Tău fără a-l fi vătămat cu nimica. Toți s-au mirat între ei de răbdarea chinuirii Tale, iar bine credincioșii slăvim pe Dumnezeu pentru facerile Sale de bine, s-au silit ai cânta Lui, Aleluia. Arătându-se mai tiran unul din căpetenile păgânilor, între ostașii cei ce te chinuiau drepturile mucenice, și văzând că nici de cum nu ai căpătat vreo vătămare trupească, din osânda la care erai supus, a îndrăznit acel tiran cu majocură a smulge cârligele din mâna chinuitorilor și pornindu-se iute cu mânie, a sfâșia mai cu putere trupul Tău. Îndată a venit urgia dumnezeiască asupra lui, căci s-au tăiat mâinile de la coate, stând spânzurate de trupul Tău, și căzând jos la pământ cerea zadarnic ajutorii ghemonului, iar tot poporul grăia către Tine unele ca acestea. Bucură-te, minunea cea adevărată a credincioșilor,
Bucură-te Cel ce ai dat înfrânare păcătoșilor! Bucură-te îngrozitorul semeției osânditorului! Bucură-te Cel ce ai potolit gândul rău al vrăjmașului! Bucură-te Cel ce ai biruit pe cel nelegiuit! Bucură-te că ai smerit pe cel nesocotit! Bucură-te bucuria minunilor tale! Bucură-te veselia chinurilor tale! Bucură-te propovăduitorul adevărului! Bucură-te luminătorul cugetului! Bucură-te Părintele celor smeriți! Bucură-te mijlocitorul celor pocăiți! Bucură-te Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos! Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos! Când a văzut poporul că și ghemonul lui Lucian i s-a întors gura la ceafă, pentru că a îndrăznit a scuipa fața ta cea sfântă, toată cetatea Magneziei s-a spăimântat de o minune ca aceasta și într-un glas se ruga ție să o mântuiești, iar binecredincioșii cântau lui Dumnezeu, Aliluia! Lăudându-se numele Tău, Haralambie, în toată cetatea Magneziei și în Asia, pentru că mai apoi, după rugăciunile Tale către Dumnezeu, ai dat tămăduire ghemonului Lucian și tiranului Luciu, care și-au cerut iertare de greșelile lor și s-au pocăit. Îndată au alergat mulți din popor la credința cea adevărată și, botezându-se în numele Sfintei Treimi, au grăit într-un glas: Mare este Dumnezeul milelor și al îndurărilor! Pentru aceasta aducem ție aceste cântări. Bucură-te Cel ce a dus la credință pe împotrivitori! Bucură-te Cel ce ai fost lor tămăduitor! Bucură-te, minunatule între sfinți, care ai făcut pe păgâni a se boteza! Bucură-te, duhovnicescule Părinte, care ai adus pe oameni prin boteza se lumina! Bucură-te, Cel ce te-ai învrednicit pe bolnavi a tămăduit! Bucură-te, Cel ce te-ai silit pe păcătoși a miluit! Bucură-te, Cel ce ai dat șchiopilor și ologilor însănătoșire! Bucură-te, Cel ce ai vindecat de orbire! Bucură-te că Tu pe toți cei întinați de păcate i-ai curățit! Bucură-te că Tu pe diavol i-ai izgonit! Bucură-te că prin rugăciunile Tale morții au înviat! Bucură-te că prin suferințele Tale darul sfințeniei ai câștigat! Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos! Bucură-te, Sfinte
mucenice a lui Hristos. Mărturisind însuși Ghemonul despre minunile tale către Sever împăratul, acesta s-a mâniat foarte asupra idolilor lui, pentru că n-au putut sta împotriva celor minuni, iar tu, ca un biruitor asupra lor, prin statornica ta credință, ai câștigat nemărginite daruri cerești. Pentru aceea, o lăudatule Sfinte, primește mulțumirea binecredincioșilor care cu bucurie cântă lui Dumnezeu. Aleluia! Nouă și înfricoșătoare minune ai săvârșit, Sfinte, când ai fost din nou chinuit de tiran după porunca lui Sever, pentru că primind cu veselie piroanele bătute peste tot trupul tău și fiind tras de barbă și așezat pe un cal, ca să te ducă de la Magnezia la Antiohia, la 15 stadii în cale, prin gura calului glas mare s-a auzit, blestemând pe slugile diavolului ca să te dezlege de legăturile cu care erai cuprins. Pentru aceea tot poporul cântă ție. Bucură-te, strălucite arhiereule, pentru noua răbdare de chinure ce ai avut. Bucură-te, mucenicule Sfinte, pentru noua minune ce ai săvârșit. Bucură-te, Părinte, că prin gura calului pentru tine s-a vorbit. Bucură-te, Sfinte, că șezând pe cal ai îmblânzit. Bucură-te, că tu pe toți trimișii lui Sever i-ai umilit. Bucură-te că tu pe slujitorii diavolului i-ai îngrozit. Bucură-te, Cel ce ai stins văpaia tiranilor. Bucură-te, Cel ce ai îngrozit furia ucigașilor. Bucură-te că toate chinurile tale ce ai primit s-au potolit. Bucură-te, Cel ce ca un trandafir cu multă mireasmă ai înflorit. Bucură-te, Părinte, Cel ce ca o multă osândă ai pătimit. Bucură-te, Sfinte, Cel ce ca un viteaz toate aceste chinuri le-ai biruit. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos. Ostașii lui Sever, văzând minunile tale cele puternice, n-au îndrăznit să te mai chinuiască și pe cale cu liniște te-au dus la Antiohia, ca să împlinească porunca. Acolo Sever, cu diavolească pornire, s-a înfuriat iar asupra ta, dând poruncă ca să-ți înfingă o frigare arsă în piept, dar multa lor osteneală cu nimic nu te-au vătămat, pentru că focul s-a stins și oamenii cei împărătești au ostenit. De aceea, o preaputernice Sfinte, împreună cu tine lui Dumnezeu cu umilință cântăm Aleluia. Aleluia.
furia lui pierzând Sever răbdarea, dacă a văzut el însuși această minune, a cercat cu viclenia te îmblânzi și a te cerceta cu ce putere face aceste minuni. Iar el, luând de la tine răspuns că în credința lui Hristos Dumnezeu nădăjduiești, te-a ispitit a cere să înviezi morții și să izbăvești pe cei stăpâniți de diavoli. Atunci tu, dreptule Părinte, primind dar și putere de la Dumnezeu, ai arătat în fața acestui necredincios încă o minune, căci pe mortul ce ți l-au adus l-ai înviat, pe cel stăpânit de diavol ai izbăvit, și însuși Satana s-a înspăimântat și a ieșit din om, strigând către tine cu rugăminte, ca să nu-l chinuiești fără de vreme. Pentru aceasta tot poporul cu umilință cântă ție unele ca acestea. Bucură-te, mare mucenice Haralambie, făcătorule de minuni! Bucură-te, mare mucenice Sfinte, izbăvitorule de nebuni! Bucură-te, cel ce pe diavol din om cu un singur cuvânt l-a izgonit! Bucură-te, cel ce pe Satana pe loc tu l-ai zdrobit! Bucură-te că însuși el a dat glas de rugăminte, mărturisindu-te pe tine om dumnezeiesc. Bucură-te că tu cu aceste minuni ai rușinat pe Sever și pe Crips eparhul de neamul idoleț. Bucură-te că însuși împăratul Sever, văzând acea minune, a zis, mare este Dumnezeul creștinilor. Bucură-te că tu ai făcut atunci pe mulți din popor a crede în Hristos, Dumnezeul milelor și al puterilor. Bucură-te, izbăvitorule, de tot soiul de necazuri și de boli. Bucură-te că tu toate vicleșugurile și pornirile diavolului omori. Bucură-te că înșiși îngerii cerești te numesc alesul lui Dumnezeu. Bucură-te că toți creștinii pământești cinstesc numele Tău. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos. A răsărit lumina cea adevărată a cunoștinței cele sufletești din rodul ostenerilor tale, Haralambie, care ai fost osândit cu multe feluri de chinuri și toate le-ai biruit prin credința cea puternică către Dumnezeu. Acea lumină îndată s-a răspândit peste închinătorii la idoli și mulți din aceștia, crezând în numele Sfintei Treimi, s-au botezat în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Pentru aceea, lăudând noi vrednicia Ta cea sufletească, împreună cu Tine cântăm lui Dumnezeu. Aliluia! Împăratul Sever, socotind mai apoi că tu faci cu farmece acele minuni, ți-a poruncit să jertfești idolilor lui,
pentru ca să te scape de grozavele sale chinuri. Însă tu, ca un om dumnezeiesc, cunoscând rătăcirea sa, ai răspuns că pe cât trupul tău se zdrobește cu bătăile, pe atât se bucură întru tine Duhul tău. Atunci, Sever, mânindu-se din nou, a poruncit să te omoare, bătându-te cu pietre și arzând cu făclii aprinse barba și obrazul tău. Iar tu, cu vitejia cea sufletească, ai întors focul asupra slujitorilor împăratului și ai pârlit pe ei. Pentru aceasta noi creștinii, cu bucurie cântăm ție aceste cântări. Bucură-te, Dumnezeiescule Sfinte, care ai biruit a lui Sever rătăcire. Bucură-te, bunule Părinte, care ai răspuns lui cu milostivire. Bucură-te, Cel ce ai primit pedepse grele în loc de odihnă trupească. Bucură-te, Cel ce ai socotit bătăile drept bucurie sufletească. Bucură-te, viteazule ostaș, care ai îndreptat focul asupra dușmanilor tăi. Bucură-te, vrednicule sutaș, care ai scăpat trupul tău de tiranii cei răi. Bucură-te, Cel ce te-ai arătat ca un stâlp neclintit bisericii lui Hristos. Bucură-te, Cel ce te-ai arătat ca un sfeșnic pururea luminos. Bucură-te, înțelepte mucenice, care ai risipit întunecarea idolilor. Bucură-te, strălucite Haralambie, care ai potolit durerea păcătoșilor. Bucură-te, comoara cea neprețuită a cereștilor cununi. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos. Trecând, bunule Părinte, fără vreo vătămare trupească, acele chinuri ce ți-au dat păgânii, ai dobândit prin aceasta lauda tuturor apostolilor și bucuria mucenicilor, căci te-ai învrednicit a fi cu ei părtași dumnezeiești cununi, prin care s-a întărit neamul creștinesc. Pentru aceea, o lăudatule Sfinte, primește de la noi laudă de mulțumire, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu. Aliluia! Ucigașul și nelegiuitul Sever, înțelegând mai la urmă că puterea și minunile tale sunt venite de la Hristos, Mântuitorul lumii, a îndrăznit împreună cu slujitorii săi, a cârti și a culi chiar împotriva lui Dumnezeu. Atunci, pentru o asemenea cutezare, a venit asupra lor arătare cerească, pentru că pământul s-a cutremurat și fulgere și trăznete au cuprins pe Sever și pe Cripse parcul său, ca să cunoască puterea lui Dumnezeu.
Pentru aceea îndrăznim și te rugăm, Sfinte Mare Mucenice, Aralamie, fii apărătorul nostru de toate primejdiile și ne întărește și pe noi în credința Sfintei Treimi, ca să nu cădem în primejdia păgânilor. Așa, Sfinte Mare Mucenice, mijlocește către Dumnezeu, ca să ne miluiască după mare mila sa, pentru ca să putem cânta unele ca acestea. Bucură-te, Cel ce ai dobândit puterea minunilor tale de la Mântuitorul, bucură-te, Cel ce ai avut mărirea faptelor tale de la Ziditorul, bucură-te, Cel ce întru Hristos te-ai jertfit și întru El te-ai sfințit, bucură-te, Cel ce întru Domnul te-ai întărit și prin El ai biruit, bucură-te că pe tiranii tăi ai osândit, ca să te cunoască de om dumnezeiesc. Bucură-te că pe dușmanii tăi ai umilit, ca să te cinstească de Părinte sufletesc. Bucură-te că prin tine s-a înnoit izvorul bunătăților și al îndurărilor. Bucură-te că prin tine s-a vestit omul mirelor și al dreptăților. Bucură-te că însuși Sever Împăratul și Cripse Parcul te-au rugat să-i scapi de pedeapsa lui Dumnezeu trimisă lor. Bucură-te că Împăratul și Eparhul au lăudat credința creștinilor. Bucură-te, Cel ce ai primit dumnezeiești daruri pentru creștini. Bucură-te, Cel ce ai primit bunătăți pentru pământeni. Bucură-te, Sfinte Aralamie, Mare Mucenice al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Aralamie, Mare Mucenice a lui Hristos. Fierbinți au fost rugăciunile tale către Dumnezeu, dreptule mucenice, pentru că mijlocim pentru iertarea și tămăduirea dușmanilor tăi, Sever Împăratul și Cripsis Pravnicul, i-ai scăpat pe ei din osânda în care erau căzuți și slobozindu-i în pace le-ai dat sfătuire bună ca să nu mai greșească. Drept aceea, cunoscând și noi păcătoși facerile tale de bine, bunule Sfinte, venim către tine cu milință, a te ruga să ne izbăvești și pe noi de toate nevoile și necazurile, pentru ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu. Aliluia! Harul dumnezeiesc a fost asupra ta, lăudatule Părinte, pentru că învrednicindu-te aduce la credința cea adevărată pe fiica împăratului Sever anume Galinii. Ea însă și-a stat mărturisitoare și propovăduitoare bunătăților cerești și a îndemnat pe tatăl ei să se lepede de tirania păgânătății, ca să dobândească întru Hristos milostivirea bunătății. Pentru aceasta, o lăudatule Sfinte,
primește de la noi cu bucurie, ați aduce aceste cântări. Bucură-te, Cel ce prin rugăciunile tale ai scăpat de la pedeapsă pe vrăjmașii tăi. Bucură-te, Cel ce prin mijlocirile tale ai slobozit în pace pe cei ce erau în nevoi. Bucură-te, Cel ce i-ai sfătuit pe ei ca să nu mai greșească. Bucură-te, Cel ce i-ai îndemnat pe ei ca să se pocăiască. Bucură-te că Tu ai adus la credința cea adevărată pe fiica împăratului Severa, nume Galinii. Bucură-te că Tu ai întărit a ei cunoștință și ai învățat-o în Domnul a se povățui. Bucură-te că ea însă și-a îndemnat pe tatăl ei să se lepede de tirania păgânătății. Bucură-te că tot ea l-a chemat la Hristos, ca să câștige milostivirea bunătății. Bucură-te, Cel ce ai luminat cugetul celor întunecați. Bucură-te, Cel ce ai dobândit pocăința celor deșteptați. Bucură-te, viața care ai odrăslit pentru întărirea neamului creștinesc. Bucură-te, roada prin care ai primit harul dumnezeiesc pentru tămăduirea neamului omenesc. Bucură-te, Sfinte Caralamie, mare mucenice a lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Caralamie, mare mucenice a lui Hristos. În vis văzând fiica împăratului Sever, că ea ședea într-o grădină cu pomi bine mirositori și cu fântâni înfrumusețate, și tot prin vis văzând că pe tatăl ei și pe Crips ispravnicul i-a gonit de acolo păzitorul grădinii, a alergat cu grăbire la tine, bunule Părinte, rugându-te ca să-i tâlcuiești acel vis. Iar Tu, ca un izvor al cunoștinței, prețui râvna cea adevărată a binecredincioasei fiicea împăratului. Îndată i-ai dat povățuirea cea sufletească, căci ai numit grădina raiul drepților, și păzitorul raiului ai socotit că este însuși Hristos, căci El a așezat în rai pe cei credincioși și a izgonit de acolo pe cei necredincioși. Pentru aceasta noi cu umilință cântăm Lui Aliluia. Trecând 30 de zile de la înfricoșătoarea pedepsire primită de la Dumnezeu, împăratul s-a răzvrătit iarăși împotriva lui Hristos, Dumnezeul pe care El însuși îl mărturisise, și chemându-te după aceea ca să jertfești idolilor lui, spre a scăpa de pedeapsa sa, ai stat și aici vitejește împotriva păgânătății sale, căci ai răspuns că mari și nepricepute sunt cuvintele sale. Atunci El, mânindu-se din nou, ți-a pus spre batjocură
frâu și zăbale în gură și te-a tras prin toată cetatea, ca și cum ai fi fost o ființă fără grai. Iar tu, mucenicule sfinte, făcând ruci către Dumnezeu, ai scăpat și din aceasta. Pentru aceasta noi, cei binecredincioși, aducem cu mulțumire laudă miluinței tale și voim a-ți aduce într-un glas unele ca acestea. Bucură-te, tâlcuitorul visului credincioasei întru Hristos, bucură-te, propovăduitorul raiului celui frumos, bucură-te, viteazule împotrivitor cuvintelor păgânești, bucură-te, dreptule mângâietor sfaturilor sufletești, bucură-te că tu ai întărit în credință pe Galinii, fiica împăratului, de a sfărâmat idolii cei turnați. Bucură-te că prin tine s-a risipit necuvința slujitorilor idolești, celor înrădăcinați. Bucură-te că însăși Galinia a înfruntat pe tatăl ei de la închinarea păgânătății. Bucură-te că însăși i-a îmbrățișat și a apărat neamul creștinesc. Bucură-te că ai lăsat spre pomenire fapte duhovnicești. Bucură-te că ai dobândit spre răsplătire dragoste îngerească. Bucură-te, Sfinte Părinte, de roada bunătăților tale. Bucură-te, cuviosule mucenice, de faptele minunilor tale. Bucură-te, Sfinte Caralambie, mare mucenice a lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Caralambie, mare mucenice a lui Hristos. Șezând tu, strălucitule Sfinte, rezemat de stâlpul cel uscat al casei văduvei, unde te-a trimis sever ca să fii pus spre batjocură, ai arătat acolo încă o minune, că stâlpul acela înverzind a înfrunzit și a făcut atâtea ramuri încât a acoperit casa. Atunci văduva, cunoscând puterea cea dumnezeiască, a căzut la picioarele tale, închinându-se și zicându-ți să mergi de la casa ei, căci este nevrednică să fii aproape de ea. Iar tu, minunatule Părinte, răspunzând cu blândețe să nu se teamă, ci să creadă în Domnul că este foarte milostiv și lăudat, ai îndoit după aceea minunile tale, căci a doua zi acel pom a înflorit și a rodit, iar vecinii văduvei, văzând asemenea minune, s-au mirat foarte. Și văduva, întărindu-se în credință după râvna sa și cunoscând că acele minuni le-ai făcut cu darul și puterea Mântuitorului Hristos, îndată s-a botezat în numele Sfintei Trăimi, izbăvindu-se de toate răutățile sale. Pentru aceasta toți drept slăvitorii creștini vin cu bucurie să cânte lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia!
Psalmul lui David cu bucurie l-ai cântat, Sfinte, când erai dus la locul osândei spre pierzare, ca să ți se taie capul după porunca lui Sever, ca să nu mai abați pe păgâni din rătăcirea de care erau cuprinși. Și așa ai zis în cale, mila și judecata ta, voi cânta ție, Doamne, cânta voi și voi merge cu pricepere în cale fără de prihană, când vei veni către mine. Iar către sfârșit, ridicând ochii și mâinile tale către ceruri, ai mulțumit cu smerenie Dumnezeului milelor și al îndurărilor pentru mântuirea ta, zicând, pomenește-mă, Doamne, într-o împărăția ta. Atunci cerurile deschizându-se s-a arătat Domnul puterilor, cu mulțime de îngeri asupra ta, și te-a chemat pe tine în locașurile drepților, ca pe un prieten iubit, care ai fost chinuit în lume pentru dragostea sa, dându-ți totodată dar de tămăduire asupra celor ce vor cinsti în lume și vor prăznui numele Tău, ca să fie scăpați de toate bolile și nevoile lor, iar mai ales de năpraznica boală a ciumei. Pentru aceea, o lăudatule Sfinte, primește cu bucurie azi cântație aceste cântări. Bucură-te, strălucite arhiereule, că ai înverzit și ai rodit stâlpul cel uscat al văduvei. Bucură-te, strălucitule mucenice, că ai potolit și ai smerit pe păgânul cel înfuriat al cetății. Bucură-te, cel ce ai adus la credința cea adevărată pe văduva care trăia în desfrâu. Bucură-te, cel ce ai adus la pocăința cea dorită pe păgâna care era în nebunie. Bucură-te că prin minunile tale ai deșteptat în ea cuvântul adevărului. Bucură-te că prin sfaturile tale ai câștigat și asupra sa darul botezului. Bucură-te, bunule Sfinte, care ai săvârșit în viața ta destule minuni. Bucură-te, dreptule Părinte, care ai mântuit mulțime de păgâni prin chinurile tale. Bucură-te, cel ce te-ai învrednicit a vedea cerurile deschise și frumusețea cea nemărginită a slavei dumnezeiești. Bucură-te, cel ce ai primit glasul Domnului puterilor și bucuria cea negrăită a cetelor îngerești. Bucură-te, comoara cea neprețuită cu care s-a încununat cinstitul tău cap, când s-a tăiat de păgâni. Bucură-te, podoaba cea neașteptată, cu care s-a îmbrăcat măritul tău trup, când s-a despărțit de tirani. Bucură-te, Sfinte Caralamie, mare mucenice a lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Caralamie, mare mucenice a lui Hristos. Întru tot lăudate Sfinte Caralamie,
primește de la noi aceste cântări, ce cu umilință le aducem înaintea Ta. Și ne izbăvește pe noi din toate nevoile și necazurile, ca un bun și de oameni iubitor, căci deși suntem nevrednici milostivirii Tale pentru păcatele noastre, cele multe și grele, pe care le săvârșim în tot timpul vieții noastre și în tot ceasul, însă cunoscând bunătatea Ta cea mare, pe care ai arătat-o asupra celor ce Te cinstesc pe Tine și asupra celor ce se pocăiesc cu credință într-un numele Domnului, năzuim cu fierbinți lacrimi, am mărturisit înaintea Ta că am greșit. De aceea ne rugăm Ție, ca să fii mijlocitorul nostru către Preaputernicul Dumnezeu, pentru iertarea păcatelor noastre, pentru mântuirea noastră, de toate bolile și de toate primejdiile, și pentru întărirea noastră în credința cea adevărată, ca să nu mai greșim. Așa, strălucite Sfinte, rugăm-te pe Tine ca să ne aperi pe noi de toate răutățile, după făgăduința Ta, căci toți Te cinstim și prăznuim numele Tău, cântând lui Dumnezeu, Aliluia, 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 Aliluia. Întru tot lăudate Sfinte, Aralamie, primește de la noi aceste cântări, ce cu umilință le aducem înaintea Ta, și ne izbăvește pe noi din toate nevoile și necazurile, ca un bun și de oameni iubitor, căci deși suntem nevrednici milostivirii Tale pentru păcatele noastre, cele multe și grele, pe care le săvârșim în tot timpul vieții noastre și în tot ceasul, însă cunoscând bunătatea Ta cea mare, pe care ai arătat-o asupra celor ce Te cinstesc pe Tine și asupra celor ce se pocăiesc cu credință într-un numele Domnului, năzuim cu fierbinți lacrimi, am mărturisit înaintea Ta că am greșit. De aceea ne rugăm Ție, ca să fii mijlocitorul nostru către Preaputernicul Dumnezeu, pentru iertarea păcatelor noastre, pentru mântuirea noastră, de toate bolile și de toate primejdiile, și pentru întărirea noastră în credința cea adevărată, ca să nu mai greșim. Așa, strălucite Sfinte, rugăm-te pe Tine ca să ne aperi pe noi de toate răutățile, după făgăduința Ta, căci toți Te cinstim și prăznuim numele Tău, cântând lui Dumnezeu,
Dumnezeu. Aliluia! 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 Întru tot lăudate Sfinte, Aralamie, primește de la noi aceste cântări, ce cu umilință le aducem înaintea Ta, și ne izbăvește pe noi din toate nevoile și necazurile, ca un bun și de oameni iubitor, căci deși suntem nevrednici milostivirii Tale pentru păcatele noastre, cele multe și grele, pe care le săvârșim în tot timpul vieții noastre și în tot ceasul, însă cunoscând bunătatea Ta cea mare, pe care ai arătat-o asupra celor ce Te cinstesc pe Tine și asupra celor ce se pocăiesc cu credință într-un numele Domnului, năzuim cu fierbinți lacrimi a mărturisi înaintea Ta că am greșit. De aceea ne rugăm Ție, ca să fii mijlocitorul nostru către Preaputernicul Dumnezeu, pentru iertarea păcatelor noastre, pentru mântuirea noastră, de toate bolile și de toate primejdiile, și pentru întărirea noastră în credința cea adevărată, ca să nu mai greșim. Așa, strălucite Sfinte, rugăm-te pe Tine ca să ne aperi pe noi de toate răutățile, după făgăduința Ta, căci toți Te cinstim și prăznuim numele Tău, cântând lui Dumnezeu, Aliluia! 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 A cinsti căruntețile Tale cele adânci și sfinte, bine este, deoarece într-o vechimea vârstei și a sfințeniei Tale Te-ai arătat viteaz răbdător tuturor chinurilor ce ai suferit de la păgâni. Tu ai înmulțit ceata mucenicilor, Tu ai adăugat numărul apostolilor și al propovăduitorilor lui Iisus Hristos. Ție dar se cuvine după vrednicie să-ți cânte toți ortodoxi și creștini unele ca acestea. Bucură-te, vrednicule și bunule între arhierei Haralambie! Bucură-te, Cel ce ai sfințit și ai cinstit bătrânețile! Bucură-te, podoaba arhiereilor și luminătorul cetății Magneziei! Bucură-te, învățătorul cuvântului lui Dumnezeu spre calea mântuirii! Bucură-te, povățuitorul cel bun, care ai arătat păgânilor calea mântuirii! Bucură-te, strălucitorul cel drept,
care ai îndemnat la credință duhurile tiranilor. Bucură-te, mucenice, cel ce a dus la credința adevărată pe cei necredincioși. Bucură-te, cel ce a dus la pocăință sufletească pe cei păcătoși. Bucură-te, următor al apostolilor și al prorocilor celor luminați de Duhul Sfânt. Bucură-te, purtătorule de chinuri Haralambie, care ai dat sfaturi bune prin cuvânt. Bucură-te că tu ai îndepărtat rătăcirile păgânilor. Bucură-te că tu ai luminat nedumerirea credincioșilor. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice al lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos. Alesule din ceata arhiereilor, Sfinte mare mucenice Haralambie, dorind a-ți aduce cântări de laudă, simțindu-mă nevrednic și cu împuținarea graiului omenesc, tu care porți nume întocmai cu darul dat de la preaputernicul Dumnezeu, a fi luminător de bucurie, luminează-mi cugetul și dă putere graiului meu, ca într-o bucurie să scânție. Bucură-te, Sfinte Haralambie, mare mucenice a lui Hristos.